Salutare lume, ce mai faceți? Astăzi filmăm un nou episod din Minecraft Parkour Maps, episodul 5, da. Da, acum câteva secunde am terminat de filmat episodul 4 sau 3, nu le știu exact. Deci ăsta e ori 4 ori 5. Am să le număr și am să vă număr și le scriu în comentariu. Îi scriu în comentariu, nu în comentariu, la numele episodului, numărul exact. De unde ai ajuns cel mai mult? A? Eu am ajuns la în cealaltă parte a Bilei. Televizor, calculator. De ce se aude? Ei, puțin la pio, ei, puțin la pio, ei, puțin la pio. Taci că mi-au copyright. Mă apuc și eu să pun melodii pe canalul tău și ai să ieși tu copyright. Hai de capul meu, da. Mai de capul meu. Ei, puțin la pio, ei, puțin la pio. Alex, tu ne vezi unde sunt? Da, stai că ajung imediat la tine. Tu mă vezi? Nu. A, gata, te vezi, uite aici, nu spui cum să fac. Vino înapoi pe ăsta roșu. De aici. A, stai, rămâi acolo, rămâi acolo. Hai puțin pio, hai puțin pio. Ce sună? Așa. Ei, puțin la pio. De aici ți ia, vânțar pe ăsta și apoi pe ălalt. A, e greu. Ba, nu e greu. E, nu. Ei, puțin la pio, ei, puțin la pio. Eu mă duc pe aici, pe ăsta roșii, pe la cobblestone wall. Uite, am reușit. Da? Roșu, mama. Ei, puțin la pio, ei, puțin la pio, ei, puțin la pio. Ei, puțin la pio, ei, puțin la pio. Am să te rog să stai în gură. Ei, puțin la pio, ei, puțin la pio, ei, puțin la pio. Nu, n-ai Acum iau copyright. Am să, dacă o să mă întrebi de ce am postat melodia, am să-i zic și cine eu cânta melodia. Și ai să un copyright atât de frumos. Da, tu. Oh, ce departe îs! Eu mă pun de filmat astăzi. Termin tu filmul și mă apuc și eu de filmat odată încă un episod cu tine. De ce nu zic stresare acolo? Dar jucăm survival game. A, da, continuăm. Nu. Începem de la capăt? Nu, jucăm survival game simplu, echipă. Ei, o să luăm noi în consider. Facem timp? Da. Aule! O să filmez mult survival games. Pe canalul tău? Ei, puțin la pio. Stați puțin să închid niște chestii pe aici. Cu ce filmez? Bandicam. Aha. Eu filmez cu Fraps. Posibil să iei copyright dacă mai faci mult reclamă. Frate, ce mai bun! Frate, ce mai bun! Știi că nu eu îți dau copyright, da? Wow! Nebunesc dacă de aici. Cred că e un semn de... Știi unde îs? La finalul parcurului. Știi pe parcurul ăsta ce nivel vine? Nu știu, băi, dacă mori. Da. Uită-te într-un fel
În spate, oblic, spre sud-est. Da, așa că am ajuns la partea asta și nu știu ce să fac. La partea aia unde nu știi ce să faci? Nu. Gata, nu știu. Dar e greu. Ai murit? Nu. Ai mori. Iarăși? Mori. Mori ca să vezi unde ești. Eu sau stai că-ți dă partajare. Da, am să-i dă... Nu dai partajare în timp filmării, să știi. I-am dat partajare, vă rog să nu băgați în seama. Vezi partajarea? Da. Uite, cred că e un semn de la Dumnezeu. Acolo e parcurul de unde începem și uite, calcă aici. Brum! Ah! Da, hai să opresc. Da, că îmi dă un lag extrem. Opresc și partajarea. What the... Ce e asta? Ah! Alt parcurs. Steagul României. Luna. Luna. Bă, pe lună. Ăsta e Marte. Nu, eu sunt pe lună. Scrie aici Luna. Bine, un fel Underworld-ul, știi? Paci. Bă, paci ca paci, da. Nici nu-i greu, decât o leacă. La Galina. Urăsc stairs parkour. De aici. Trebuie să fii pro parkour. Cum îs eu. Nu ești expert. Bă, totuși e greu să ajungi până... Vezi, dar de doar nu ești care expert. Ok, dar știi cât de greu e să ajungi până unde eu? Acolo de la unde ești tu? La Galina. Neapărat mai filmez un episod, că nu... Nu, hai Alex, după îl filmăm pe mine. Ok... Ah! Hai da sus. Hai da sus, că hai da sus, dar e greu să hai da sus. Hai, când se termine episodul? Mai am vreo 2 minute. Nivel mat. În episodul al 5-lea sau al 6-lea vom continua de aici. O să-mi fie extrem de greu să ajung înapoi aici. Pentru voi ce o să se întâmple să o fac. Aoleu. Brum, brum, Știi ce? Episod de SV. Stai să termin. Ești la jumatea lui 8. Așa. Ok? Ca să filmăm amândoi SG, să am și o primul episod din seria mea de SG. Da, eu filmez. Și eu filmez. Ba nu. De ce? Ba nu, mai nu filmăm deodată. De ce? Cine zice? Dar nu-i fain, nu, eu fac privat. Să știi. De ce zici că nu-i fain? Că nu-i fain. Cine zice? Da, dar nu filmăm amândoi, e filmarea nu e singur. Dar de ce, Tudor? De aia, nu convine să filmăm amândoi. Da, zi motivul. Nu-mi place să filmăm amândoi. Uneori chiar nu te înțeleg că poți să-ți placă unele lucruri. Și mă dic acolo e unul dintre acele momente. E normal să-ți placă să filmezi cu încă o persoană să filmați amândouă. Eu o să filmez. Atunci fac privat. De ce?
Hai, aici se va încheia acest episod. Ne vedem data